Aștepți de mult? Nu, nu, A? vezi? Contrasens. Am prins-o pe asta. Fain la EMAG. Am zis că nu zic unde merg, dar până la urmă n-am cum să nu zic. Am văzut tot ce vreau eu să cumpăr. Și am plecat cu sacul și casa. Ce părere aveți despre târgul ăsta de Crăciun? Am senzația că a venit James Arthur încă o dată la Iași. De cred că din cauza ta e așa aglomerată, Iusti. Care gluma mea de weekend, tata o să vin marți. Ideea e că tata îmi dă mai puțin bani înainte să vin la Iași, cu pretextul că vine fiecare marți. Dar nici Moș Crăciun vine mai des ca el. Și tot timpul am puțin bani la el. În fiecare marți mă trezesc că, aha, zi marți, vine tata mea ce bani. Băi, acum... Și tot hot dog mănânc. Deci... Eu cred că nu înțeles youtuberii. Da. Eu sunt colegul tot de cameră, adică acum a apărut Daniel așa de mult. Parcă Daniel e colegul tot de cameră, dar de fapt eu sunt. Dar de fapt cred că voi toți trei sunteți colegi de cameră. Chestia aia cu vin fiert, plec vesel, e total adevărată. Am băut un pahar de vin fiert și deja un pic amețit. Mi-am pierdut prietenii. Dani! Eu fac vlog acum, voi faceți fotografii, nici măcar pozii. N-ai învățat asta la workshop? Frumos e așa ăsta nostru. Te-aș putea contrazice. De ce? De ce nu? Ah, da, corect. Da, era să uit, un anunț foarte important. Puteți să-l chemați pe Dani la baluri, nunți, botezuri, instalări de Windows, Nu Windows, de FIFA. FIFA, da, deci el pozează, fotografiază, filmează, cântă, stripper, arată foarte bine. Arată foarte bine, deci nu știu dacă se observ, dar arată foarte bine. Da, toată lumea fotografiază luminițele din Și pe YouTube. centru. Suntem în pasaj, în Piața Unirii și nu prea mă văd. Deci e nebună, Andreea, e nebună. Nu, dar ți-ai roșit.